调整啊。Fini de charger? Ok. Oui. Je vais voir. Ok. Merci. Merci, au revoir. Au revoir.
Ziua bună, dragilor, și bine ați venit la un nou clip. Sunt în Franța, acum am făcut o pauză. Am făcut-o 45 de minute. Am fost de-am descărcat. Și acum merg spre Spania, merg spre casă, gol. E vineri. Trebuie să ajung și eu acasă. Săptămâna asta a fost așa un pic mai alandala, nu știu cum să zic. Că am început luni dimineață, la 5:30 am început, cu chef de muncă. Am descărcat în Barcelona, am spălat, am încărcat pentru Franța, pentru zona de Bordeaux. A doua zi aveam descărcare, dar între timp m-am oprit, am schimbat cauciucurile la camion. Și marți, următoarea zi, am ajuns la descărcare, trebuia să fiu la 8, acolo eu am ajuns pe la 10. Și mi-a dat vestea bombă că au probleme la instalațiile lor acolo. Probleme tehnice și nu pot descărca. Și m-au anunțat ca să vin următoarea zi. Acolo, nu având loc de parcare, nu am putut să rămân la ei acolo în zonă. M-am dus într-o parcare pe autostradă, la vreo 10 km așa. Dar rău, că am stat toată ziua, îți dai seama, de dimineață de la 10 până a doua zi dimineață, stat de aiurea. Ce să facem? Asta e, a fost cald, nu știu. Eu nu știu dacă mă mai urmăriți colegi care stați pe comunitate, cum stați, fraților, pe căldura asta, cum reușiți, ce faceți, nu știu. Cald tare a fost, 35 de grade. Stat numai motorul pornit, opream motorul, porneam clima de staționare, dar nu mergea ce mergea și clima de staționare, dar nu făceam față, tot se încălza cabina. Iară mai porneam motorul, iară clima, tot așa. Motorul face față, răcește bine cabina, motorul, după aia clima de staționare o menține o oră, jumătate, cam așa o menține, dar după aia tot se încălzește, nu face față. Călduri mari, nu știu, eu o zi am stat să am zis că mor, dar e rău să stai. Dar sunt colegii care fac, mai ales care fac frigurile, echipaje care merg noaptea și a doua zi trebuie să se odihnească. Eu nu știu, frate, cum pot să se odihnească, nu am eu ideea asta, nu știu. Poate nu știu eu, o fi vreo modalitate, dar nu o cunosc eu. Da, și am descărcat a doua zi cu greu, am descărcat, m-a descărcat totul. Prima dată mi-a zis că nu mă descarcă, să vin tot așa următoarea zi. Dar în final am descărcat, după aia am fost de-am încărcat în Franța, la vreo 200 de km de locul de descărcare. Și am mers iară la Barcelona, am descărcat acolo, am încărcat cursa asta care am făcut-o eu. Am încărcat-o ieri, am descărcat-o azi dimineață și acum, fiind vineri, îi dau spre Spania. Mă voi opri acasă și luni iară voi merge la încărcat, la spălat și la încărcat. Cam asta mi-a fost mie săptămâna. Cam lălăit, așa, adică nu, simt că n-am lucrat, că n-am făcut nimic. Am stat ziua aia de aiurea, greu a trecut. Se mai întâmplă și din astea, ce să facem? Îi dăm înainte așa. Acum sunt pe la Milau, trec podul și îi dau spre casă, mai am 260 de kilometri mai am până acasă. Acum bine, am făcut o pauză și de aici ajung în 4 ore și jumătate de condus, voi ajunge acasă liniștit. Ajung în jur de ora 4 după masă. Cam așa stă treaba. De-aia nici nu prea am mai avut ce filma săptămâna asta. Toate au fost
de ani 2 zile. Văd săptămâna ce vine, sper să filmez mai mult, să am mai mult material. E cald, este 30 de grade, ora 12:47, 30 de grade. De acum a venit vara și o simt din plin. De-a Dumnezeu sănătate la ăștia care au inventat clima. Altfel nu vreau, direct. Bine, că cred că te adaptezi, te obișnuiești, ușor, ușor te obișnuiești. Dar noi, cum ne-am învățat acum cu clima, este greu când ieșim la căldură. Când dăm de căldură, gata. Stăm cu limbile pe afară. Și totuși eu sunt aici într-o zonă cât de cât mai montană, așa mai deloroasă. Ar trebui să fie un pic mai răcoare, dar nu e așa. 30 de grade. Și eu, depășirea să intru înapoi în bandă, am o mașină miculuță care stă după mine. Cam atât, fraților, cu clipul ăsta. Nu prea am avut săptămâna asta ce filma. Sper să ne vedem săptămâna viitoare cu un clip mai bun. Până atunci eu vă doresc toate cele bune și la revedere!